Se invită Facultatea de Cadastru, Geodezie și Construcții, echipa Amicii. Bună seara! Eu aș vrea să vă povestesc un caz care s-a întâmplat lângă monumentul lui Ștefan cel Mare la o întâlnire între Mă scuzați. Atunci vă povestesc un caz care s-a întâmplat lângă blocul 10 de studii al Universității Tehnice. Vică, dar tu de ce stai acolo? Băieți, eu dintotdeauna am avut o dorință. Să fac o poză. Alex, fă-mi o poză cu echipa, te rog. Armature! Salut! Eu sunt Eugeniu, sau pur și simplu Geniu. Dar eu mă numesc Serghei, sau pur și simplu... Iar acum, întâlnirea dintre un băiat și o fată prima dată. Dați să vedem. Scumpă, hai să ne jucăm în cărți la dezbrăcare. Vică, ce-ai cu tine încă nu le-am dat? Noi știm că în 1986 s-a întâmplat o mare tragedie, explozie de la Cernobâl. Și savanții moldoveni au aflat o nouă formulă cum să depisteze pe cei născuți în anul 1986. Se stinge lumina și ei devin fosforescenți. Și acum, prea noastră continuă cu un sketch foarte interesant, dar din cauza că avem prea puțin timp, noi nu vom arăta sketch-ul cu servitoarea. Sketch-ul Masa Dulce. Moartea unei prostituate. Nu știu, a venit timpul, ne-am dus. $100 și ne-am dus. Cirecece al nostru ieri a fost la policlinică. A dat analize de sânge. Și în sângele lui, zahărul s-a ridicat până la 18 lei și 50 de bani. Doi studenți fumători. Ascultați după și după? O, da, stau și după, zbuni. Zbânți? Zbânță, zbuni.
Alternosfera? Da, alternativa zbuni, zbuni, zbuni. Scuturul scrombol. Da, scuturul scrum, da, zbuni, zbuni, zbuni. Cu toții avem visuri și toate sunt diferite. Dar dați să vedem care sunt visurile lui Cerececea. Eu aș vrea să devin o pasăre, să-mi iau zbor în altul cerului, să zbor de la botanică spre centrul orașului, să fac câteva cercuri deasupra blocului central, să mă ușurez și să mă întorc înapoi. La cinematograf. Deci, dați vă un bilet. Poftim, Încă unul. poftim. Încă unul. Dar de ce ți atâtea? Cum? Deșteaptă acolo, le rupe la intrare. Ultimul sketch e ca ultima 100 de grame de whisky. Nu poți? Dar trebuie. Da, ne-am cumpărat un nou telefon. Are așa niște funcții, niște să scrieți, eu să spun. Niște funcții. Opa, minute! Puf, puf. Da, un telefon foarte, foarte bun, foarte bun. Echipa noastră de studenți. Trebuie să și isteți. Echipa noastră de studenți. Trebuie să și isteți. Ascultați ceea ce! Amicii, fac o dată de cadastru, geodezie și construcții.